Bine vă regăsesc! Eu sunt Mihaela Artene și sunt numerolog, iar astăzi o să fac interpretarea din punct de vedere numerologic a lunii mai 2025. Spuneam că această interpretare este la nivel general, astfel că unii dintre noi se vor regăsi mai mult, iar alții mai puțin. Ca idee, această lună mai ne aduce o energie principală care vorbește despre faptul că dacă până în momentul acesta ți-ai făcut treaba conștient și asumat și ai fost perseverent, începi să culegi roadele eforturilor tale. Da? Toate eforturile pe care tu le-ai făcut pentru a ajunge aici și acum vor începe să rodească. Pentru femei este foarte posibil ca să își ridice statutul printr-o avansare în carieră sau prin o schimbare a jobului, ceea ce înseamnă că unele femei vor schimba jobul, așa cum am spus, sau vor face trecerea de la un job stabil dintr-o instituție la un job de antreprenoriat. Sau poate să apară pentru unele femei șansa de a face un copilaj. Așadar, depinde de la persoană la persoană. Este necesar ca în această lună mai fiecare dintre noi să rămână foarte concentrat pe ceea ce are de făcut și să nu se abandoneze în niciun domeniu al vieții. Mențineți echilibru în această lună. Dacă nu vă iese cu ușurință, atunci faceți tot ceea ce ține de voi pentru a menține acest echilibru. De asemenea, la nivel de societate, deci fiecare dintre noi în relațiile sociale pe care le are, va da sau va întâlni persoane care vor da dovadă de aroganță sau persoane care vă vor determina pe voi să deveniți aroganți. Atenție, dacă ajungeți într-o situație de acest gen în care aroganța este cea care preia controlul în viața voastră, este necesar să vă dați un pas în spate și să înțelegeți de ce a fost declanșată acea aroganță. Pentru că în realitate înseamnă faptul că această aroganță arată răni care nu au fost închise. Așa că este de menționat faptul că anumite aspecte din trecut care nu au fost înțelese, care nu au fost văzute, vor reveni acum în viața noastră și cum? De obicei revin prin intermediul oamenilor care sunt în jurul nostru, cei apropiați și apoi cei mai îndepărtați. Dar în general cei din apropierea noastră sunt cei care ne apasă foarte multe butoane. De asemenea, în luna mai vom dori foarte tare să ieșim în societate, să vorbim, să discutăm, să facem planuri, să încheiem tot felul de asocieri care ne ajută din punct de vedere financiar sau ne vor ajuta din punct de vedere financiar. Spuneam la început faptul că este posibil ca foarte multe doamne să înceapă proiecte noi, dar acest aspect este valabil și pentru domni. Așadar, vom ieși în societate și faptul că este vreme frumoasă și din ce în ce mai frumoasă ne susține în aceste ieșiri cu prietenii, cu partenerii de afaceri, cu familia, iar asta ne va face foarte bine. Atenție, cum spuneam, la persoanele care pot strica buna dispoziție, însă menționez din nou că dacă vine o persoană care este foarte agasantă și tu simți că ți-a stricat starea pe care o aveai, înseamnă că starea ta nu era reală, ci era o stare pe care ai construit-o ca să dea bine în societate și înseamnă că acolo este de lucrat.
din punct de vedere al iubirilor. Toate iubirile care se înfiripă în această lună au un vibe așa de nonconformism. Cuplul respectiv va avea pornirea de a călători mult, de a face tot felul de ieșiri, pentru că de acolo își ia seva necesară construirii relației. Iar cei care se află deja într-o relație vor simți un impuls așa de a-și surprinde partenerul sau partenera cu o invitație la film sau cu o ieșire la restaurant. Da? Este așa cu aer de nonconformism. Atenție la persoanele care au tendința de a își lăsa privirea să umble în stânga și în dreapta, pentru că acum, luna aceasta, este posibil să vă iasă, dar în luna următoare nu o să mai fie atât de bine pentru voi. Aviz celor care sunt în relații extraconjugale, poate ar fi cazul să vă potoliți. Din punct de vedere al sufletului, fiecare dintre noi va simți așa o energie mult mai multă decât până acum, iar pentru a echilibra excesul de energie este indicat ca să facem multă mișcare. Mișcarea aceasta poate să fie ieșire în natură sau mers la sală, făcut sport sau multe activități din acestea care necesită să te deplasezi dintr-o parte într-alta. Vom avea energia necesară ca să ne bifăm toate activitățile. O să fie la un moment dat așa un ritm foarte, foarte alert, însă este ok pentru că vom face față. Apoi spuneam despre faptul că ne va fi testată răbdarea. Fiind o lună a 5-a din an, este o lună guvernată de stihia focului. De asemenea, anul 2025, care este nouă, se află sub stihia focului. Asta înseamnă că în această lună ne putem aprinde la propriu foarte ușor, ne sare țandăra foarte ușor, iar asta nu este ceva ce ne dorim. De aceea spuneam despre răbdare. În momentul în care simțiți că vă ia așa un val și nu mai puteți și vreți să reacționați, opriți-vă, respirați și luați-vă o pauză, căutați răbdarea și așteptați să vedeți ce vă spune starea aceea, nu ce urmează să se întâmple, ci ce vă spune de fapt starea aceea. Pentru că atunci când suntem într-o situație în care simțim să reacționăm, este despre noi, arată că ceva nu a fost lucrat la noi. Și da, cred că nu sunt foarte puține intervenții de ale mele în care nu menționez faptul că dacă cineva îți apasă un buton, înseamnă că la tine este ceva de lucrat. Pentru că ăsta este adevărul. Adevărul pe care eu îl văd și care se aplică și în viața mea. Acolo unde simți să reacționezi, înseamnă că este o rană nevindecată pe care tu nu ai văzut-o și la care ai de lucrat. Da? Și așa continuă exemplu. Este o perioadă interesantă, o lună interesantă în care, deși avem tendința să ne aprindem foarte tare și să fim vocali și să ridicăm tonul în anumite situații sau cu anumite persoane, totuși este ușor mai temperată față de ceea ce a fost și ne-a adus luna martie și luna aprilie. Este o lună temperată și este bine așa, pentru că apoi în luna iunie vom avea iarăși parte de tot felul de situații în acestea incitante și solicitante. Așadar, avem în față, din punct de vedere general, o lună mai care ne solicită să avem răbdare, să avem încredere și să menținem o stare de blândețe, de calm și de acceptare. Să vă fie de bine!